Car s-a lansat pe piață acum 20 de ani. Suntem o companie care vrem să ajutăm clientul în rezolvarea problemelor cu curățarea și întreținerea autoturismelor, caselor. Suntem și pe industrie, pe Horeca. Suntem o companie română, importăm din Italia. Produsele noastre sunt de calitate, ecologice, biodegradabile. Pot fi utilizate atât de persoanele fizice cât și de persoanele juridice. Ajutăm clientul atunci când are o problemă în construcție, de exemplu a zugrăvit și are vopsea lavabilă pe toată suprafața sau pe anumite porțiuni. Îl ajutăm să-i explicăm cum să-l folosească, cum se diluează, cum se utilizează și pe ce suprafețe. Avem și pentru autoturisme, dacă de exemplu clientul are mașina gazată, atunci noi venim cu soluția care nu afectează vopseaua mașinii pentru că avem lac. Majoritatea produselor sunt utilizate deja de foarte mulți clienți pe piața din România. Avem inclusiv de cuptoare, de pete pe haine, toată gama. Clientul doar trebuie să vină cu problema și noi îl ajutăm.